Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Block Strike. Noi suntem aici cu Damian. Salut! Păi, în acest video noi vom arăta câteva secrete de pe Block Strike. Pot fi trucuri, cum vreți voi să le spuneți. Eu vreau să le zic niște secrete. Voi face o mapă, se numește Sebi. Am făcut-o. Nu stai că nu-mi dă voi Sebi. Îți schimbă numele. Sebi. De 3 ori. Asta. Hai să punem o parolă. 5208. Okay. 5208. Ok. Hai. Să știți, mi-am luat tecul, în sfârșit. La mapă pe Zombie Survivor pe a doua, pe Play nu știu cum, nu pe bus. Playground, bă. Eu am intrat în gaura aia. 5208. Ce? 5208. Da, 5208. Ok. Încă nu am găsit. 5208. N-am găsit, bă. Trebuie să o găsești pe acolo. Și mi-am luat și eu un cuțit negru. De la, cum se cheamă, normal. Cu ajutorul meu, Sebi și-a luat un legendar. Haideți să vorbim un 5208. Ai găsit? Da. Bun, hai. Tot dacă să fie eu zombie sau toți nu ne omorâm. Da, hai, uite. Damian, păi eu l-am lăsat în câteva meciuri, doar că atunci nu prea aveam canal de YouTube. Uitați, trebuie să dați în prima bară de aici. Și după aia în ultima de aici. Și uite, după ce dați în asta, vă teleportează. Sebi, uite ce spație. Unii mă teleportați. Dacă eu sunt zombie. Eu scris jos. Și te aici vă teleportă. Dați oameni, că m-am pierdut. Sau că tu ești în casa aia așa verde, trebuie să găsești o scară. Uite, sunt în spatele tău. Bă, eram în spatele tău, da? Uite-mă, aici vă teleportează. Uitați, acolo îl teleportează pe Damian. Haideți încoa. Nu și-a mai schimbat numele când a apărut acest mic update. Sau mare, cum vreți. Da, mi s-a schimbat numele, bă, instant, așa. Și vreau să fac 100 de gold. Da, ca să mi-l schimb. Dar putea să schimbe acest nume, oameni buni, dar nu știa. Eu nu vreau să mi-l schimb, că era Dami 200, hai încă. Da, măcar te recunoșteam. Al doilea secret, vă puneți bara asta după aia chat. Dați aici în colțul de stânga, după aia în dreapta. Hai, Sebi. Stai, bă, că nu mai pot! După aia, de acum trebuie să sari, dar uite-te la mine. Dă-te. Așa, dar tu nu mai ai ce să faci, că ai hidratat una. Așa, eu sunt la ultima, fiți atent. Dă-te jos, Sebi, să mă vezi. Am dat în toate bările, acum trebuie să dau în stânga. Dacă mă vezi, eu stau mai ridicat și când dau în asta, stai, m-am blocat. Merg greu acum, m-am blocat. Vezi ce greme? Stai că poate dau un colț. Nu, trebuie să stau lângă... Aaaa! Nu te ieși. Da, dar uite aici, vă teleportează pe sus acolo, în casă, unde stăteam eu. Doar că vă teleportează pe casă sus. A treilea secret, vină în casă, bine? Dacă vă uitați foarte bine, aici este o umbră neagră. Dacă intrați în ea, găsiți un om cu carambituri. Ăsta ar fi secretul la 3. Damian, el a încercat să-mi facă un troll, că dacă ai sniper și l-ameninți pe ăsta, îți va da un carambit. Hai, vină încoa. Aici vrea, mă. Alt secret. Vină încoa. Dar, oameni buni, dacă știți voi cum să fac rost de carambit, chiar vă rog să-mi spuneți în comentarii. Vină încoa. Sebi, vină încoa. Aici. Deci, intră în cutia asta pe aici, pe spate. Uite, vedeți, oameni buni, vedeți această cutie pe aici, alții, dacă vă băgați. Da, și eu nu pot să te văd, eu nu te văd. Și pe aici nu pot să intru, doar prin spate. Și aici vă puteți ascunde și oamenii sau zombii nu vă pot vedea pe aici. Nu vă pot vedea. Și nici polițai. Dar nici poliția, ei trebuie doar să intre. Și ultimul secret, veniți încoa când stați în aer.
după ce pe toate secretele sunt terminate aceste secrete. Trebuie să dați sub voi și pe colț acolo. Pardon, bă. Să fii și pe colț. Ai dat? Da. Vino încoa. Acum trebuie să vii la casa asta, să dai sub tine. După aia trebuie să sari să dai masă. Stai, când am dat sus. Nu masă, acolo, așa. Hai, gata. Acum trebuie să săriți aici cu viteză. Deci veniți pe asta și săriți pe asta, așa. Și vino încoa. Și acum dați-o voi și mă vedeți? Uitați-vă. Dați de acolo. Și eu sunt. Și nu pleci chiar departe, că poți cădea, că nu te lasă în spate. Oameni buni, e o platformă invizibilă. Această platformă e invizibilă și nu e infinit, nu e tot acoperit până la zidurile mapei. E așa, cam pe undeva. Eu am căzut, m-am dus. Ia mergi în față, unde sunt eu? Mergi. Mergi. Mai mergi? Am căzut. Ai văzut? Nu e mare lucru. Și oameni buni, dacă uitați o singură dată la acest video până la capăt și după aia uitați cum se fac secretele, puteți direct să puneți pauză pe video și să uitați foarte clar. Ne uitați de like. Da, am terminat. Da, astea au fost. Da, hai să ne și jucăm. Ce? Bă, asta ne moară. Nu, că nu mai am viață. Pleacă, de ce nu mai ai glanțe? Asta și-a luat ecu. Cât asta mai ai? 260, bă. Bă, ți-am dat cu tecul măcar. Tecul e foarte bun. Da? Băi, nu ți-am arătat un secret, da, hai. Unde? Hai, lasă-mă. Nu veni. Vreau doar să-l văd, bă, nu-ți fac nimic, hai. Că nu te mai mor, nu te mai mor. Te-am păcălit, nu știu. Oh. Ha. Te-am blocat. Creier. Băi, nebunule, dar nu te omor. Ba da! Ba nu. Nu fi. Ui. Nebunule. Ba, nebun. Nici nu prea știu aceste secrete, le-a descoperit domnul Damian. Cum să nu? Mă jucam așa și m-am urcat. Și când deodată, what the fuck? El a descoperit aceste secrete și mi-a venit o idee. Ne-a venit la amândoi aceeași idee să filmăm cu aceste secrete și... Hai să văd cum ajunge acolo, că și eu, casa e mare. Vino să mă vezi. Ca să arăt la oameni, te teleportează. Unde? Uite, mă, sunt spatele tău. Dacă faceți unde am căzut noi amândoi, aici vă teleportează. Marș. Da, și secretul, mă. Ba da. Noi nu-i pe acolo secretul, e pe aici. Măcar îl fac și ceva. Bă, în loc... Dar nu te... Te teleportează altundeva. Nu vezi că te văd deja, îți văd mâinile. Cu tine? Dar nu nu te omor. Încerc să descoper secretul, nu te omor. Gata, știu secretul. Ui, pe aici, nu vin încoa unde am blocat eu ușa. Trebuie să te urci, să dai în colțul din stânga și după aia în dreapta și după aia te teleportează aici. Unde e casa? Da, cât pe mai ai? Cam cât? 650. Da, ai ceva. Da. Dau cu tecul. Dar cum intru în casă? Asta e problema. Trebuie să dai cu mâna. Dă-i cu mâna. Mă mori! Yes! Dai acolo cu mâna, știi? Te-ai prins? Da. Trebuie să dai acolo cu mâna. Am văzut că dădeam damage. Lasă-mă! Că nu te mor! Marș! Promit! Promit, bă, că nu te mor, dar mai da! Dar de ce? Că vreau să intru și eu! Dar tu ai vrut să ne jucăm! Nu mai vreau! De ce? Damian, eu rău, oameni buni! Hai să te văd cum intri. Dar lasă-mă să intru!
Da, eu trebuie să văd dacă poți intra. Dar cum dacă dai mine? Promit că nu mai dau să nu mă urâ. Asta e jocul. Dar nu-i lasă-mă. Yes. Nu! Maș. Nu. Bă, dar lasă-mă că promit că nu te omor. Mai băi, dar mi-a un rău. Vă rog, dați like, măcar 5 like-uri sau 4, că sunt începător. Hai, dă-i să văd. Ai 11 abonați. Eu cât? Măi, dar Acum mai bine. Da, cu pe 90. Nu, bravo. Nu mai ai ce să dai. Ba da, că a venit un player. Bă, dă-i în el, nu în mine. Am ieșit, hai că fac o mapă de Detran. Detran... Mapa grande, că-mi place. Se cheamă Dami. Maxim 12 player, hai. Bă, mă crede sau nu, dar eu când fac 100 de gold, eu nu dau la case-ul la ultimul, dau să-mi fac un nume. Să-ți faci ce? Un nume? Nu, da. Dacă eu am deja. Da, tu ți-ai pus numele de cont, de contul tău de YouTube. Dacă vedeți cum îl cheamă pe Sebi Zeul Grizzly, scrieți așa, vă dă o poză cu un carsar pe trambulină, mai sus este un scris cu albastru Zeul Grizzly și așa și vă dă canalul lui. Abonați-vă la el. Merci. Ha. M-am prins de acum ce faci. Știu și eu că te prins. Și dacă știți, cuțitul Sebiu a avut noroc cu meu, pentru că el nu prindea cuțitul ăsta. Am prins eu la chei. E legendar acest cuțit, oameni buni. Știu că vă miră pentru că un cuțit... Bă, dar n-am mai putut să sar în spate. Un cuțit așa de simplu și doar un albastru așa, un blou mai deschis, e legendar. Bă, hai să te văd. Dar știi și eu pe Zeul Pikachu, el nu mai are canal de YouTube, dar... Da, chiar de ce? Că eu am vrut să văd dacă mai are canalul și când am dat, am văzut că nu mai are. Păi da. Așa. Că nu mai are, să nu prea mai vrea el să filmeze și și-a șters contul. Abonam la el. Credeam că fugeai. Bă, și mi-am luat și un cuțit, nu mai am ăla mai roșu la albastru, am unul negru. Bă, aici n-am prins niciunul de ăsta bun, om de ăsta bun, vezi? E foarte greu. Eu mă descurc cel mai bine la lavă. Da, știu. Bă, credeam că te duci mai acolo. Măicuța mă bate aici. Bă, eu mă știam mai bun la capcane, pe bunii. Bă, țiganule! No! Eram să a fost din greșeală. Țiganule! Oameni buni! Nu știu ce. Uite-mi, i-am zis în comentariul asta, dați. Așa că dacă îl omor pe ăla, pe terorist cu pușca, cu AEG-ul, îți dă bani. Dacă dai pe aia cu țepe, nu faci bani. Nici nu de aici, nici de aici nu mă nimerezi. Bun, ăsta e nebun. Nici de aici nu mă nimerezi. Dar stai pe loc dacă vrei să nimerezi. Știu care te plan nu mai angloatai pe bună. Nu! Eu am cu acest episod, sper că v-a plăcut. Să nu uitați de like, share, subscribe. Și cam atâta. Nu mai continui ca în celelalte videouri. Păi, pa, pa!